ค้กเค้กกว่า N-ai răspuns la telefon, no problem, te scot pe balcon și o să vezi cu ochii tăi cum ți-aduc flori un camion și îți cânt așa cu chitara mea. Dacă nici așa nu-ți place, ea mai zboară în Panama, ce pana mea. Mai zboară în Panama, zboară ce pana mea. Mai zboară în Panama. N-ai răspuns la telefon, no problem, te scot pe balcon și o să vezi cu ochii tăi cum ți-aduc flori un camion și îți cânt așa cu chitara mea. Dacă nici așa nu-ți place, ea mai zboară în Panama, ce pana mea. Mai zboară în Panama. Zboară ce pana mea. Mai zboară în Panama. N-ai răspuns la telefon, no problem, te scot pe balcon și o să vezi cu ochii tăi cum ți-aduc flori un camion și îți cânt așa cu chitara mea. Dacă nici așa nu-ți place, ea mai zboară în Panama, ce pana mea.ไม่โอ้โจทย์เครียดกูบ้าว่ะเครียดบ้าซะได้ว่ะนางคนละมุมแบบนี้อันนี้ไปอยู่มุมนี้แบบนี้ซะนะแม่ทำไมซะเบิ่งหนังคนละเรื่องว่ะนั่นเซลกันว่ะของไผ่ของมันแล้วว่ะN-ai răspuns la telefon, no problem, te scot pe balcon și o să vezi cu ochii tăi cum ți-aduc flori